vor acțiune. Poleară, scandalul, scandalul, adevărat, nu ce se întâmplă pe net. Joc pentru a câștiga. Băile, tai semnalul, semnalul tare în tastatură nu e suficient. Contact ca în MMA, analizez adversarul, categoria grea. Sunt pe free mode ca în GTA. Țin garda sus, am spus să-mi apăr ce. Cau mi să-i bătăc, fiindcă mă joc să-i pe bani pe PS. Fă-sunt cu golanistul, mi-aprind un blanc cu CPD. Îmi răspunde pe FaceTime goală, dar ea nu fac sese. I-am zis babe, ne vedem față în față, să-mi arăt să înțeleg. Terorist dau cu bomba, sexy stil la capoba. Bam bum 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 de la Lil Wayne, se pleacă, mă trage de chain. Chiar mă sună într-una, dar nu le-nghi minciuna. N-ai fost atunci cu mine pe drum, n-ai ce căuta cu mine acum. Banii mi fac cu brigada impart. Am vorbit cu frate miu că a fost săltat din cauza unui șobolan ce a turnat. N-am nevoie de faptă, cât de mic mi-am găsit refugiu. Rapă iubește MGL, pentru voi o fac, mă scuză-mă că nu sunt vreun avocat. Ghost Rider, un Kawasaki. Ăștia-și fac dreptate pe stradă cu un șanc. Pis de eboni, le scrivesc ochii nebunelor că vă pe masă.